viața asta. De tot. Foarte grea. În curând va veni și el. Nu se știe unde vom fi. Ori în pământ, ori sus. Unii amăriți, unii în pungă. Toți ăștia suntem amăriți. Ori o fi bine, ori o fi rău. Dumnezeu știe. El ne-a ajutat, El ne ajută, El ne-a crescut, El ne-a făcut prin cărarea Lui. Trăim și noi cum putem. Am făcut un rău. Și a trebuit să fac cum bine, să stau acasă. Am plecat de acasă. Și am făcut un rău că am plecat de acasă. La părinți, la soră. Da, fără tată nu pot să stau. E foarte rău.